Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvânteze. Scriptura, cuvântul lui Dumnezeu, ne ajută să vedem lucrurile înainte să ajungem acolo. De exemplu, ne vorbește despre cerul înainte să ajungem acolo. Avertizează oamenii despre realitatea iadului înainte că oamenii să ajungă acolo, adică timp ce ei sunt încă aici pe pământ, dacă trebuie să se pocăiască, dacă trebuie să se întoarcă la Dumnezeu, să o facă înainte, nu când ajung acolo, că atunci este prea târziu. Deci, Scriptura ne ajută să vedem lucrurile dinainte, că viitorul, dacă vrei, ca în prezent să facem modificările, corectările, schimbările care trebuie făcut ca să ne direcționăm în viitorul care, ca să zic așa, ne-l dorim. Sau care ne este avantajos. Acum, mă întorc la pilda bogatului și a lui Lazar. Vorbind despre moartea nu ne schimbă, nu ne transformă, dar ne transportă. O să mai vorbesc un pic despre ceva și apoi vom continua mai departe ce vedem în ceea ce privește viața lui Samson. Era un om bogat care se îmbraca în porfirea și în subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. La ușa lui zacea un sărac numit Lazar, plin de bube, și dorea mult să se sature cu frimiturile care cadeau de la masa bogatului, până și câini veneau și îi lingeau bubele. Cu vreme săracul a murit și a fost dus de înger în sânul lui Avram. A murit și bogatul și l-au îngropat. Pe când era în locuința morților, în chinul și-a ridicat ochii în sus, a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui. Și a strigat: Părinte Avram, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-și moaie vârful degetului în apă și să-mi rască limba, căci grozav sunt chinuit în vapea aceasta. E greu de imaginat starea în care, sau chinurile care le experimenta bogatul în locuința morților, că este chinuit într-un loc care arde și se uită și îl vede pe Avram, pe Lazar și cere lui Avram să trimită pe Lazar. Deși cu siguranță Avram nu e doar cu Lazar acolo. La fel cum el, bogatul, nu e singur în locul unde este. Pentru că mai jos, la versul 26, zice: pe lângă toate acestea, între noi și voi. Deci nu zice Avram, între noi și tu. Între noi și... Pentru că și zona unde se afla bogat era populat. Erau și alții acolo. Și zona unde era Avram și Lazar, erau și alte suflete, ca să zic așa, acolo. Și între voi și noi este o prăpastie. Dar vedem că bogatul
putea să zică, trimite pe cineva. Dar cum îl vede pe Lazar, zice, ăsta era săracul care stătea la mine la ușă. Este un om de clasă, de joasă clasă, ca să zic așa, poate să-mi facă acest serviciu, să facă călătorie, să vină aici, să-mi racurească limba că eu sufer aici. Da? Deci modul lui de a privi Lazar nu s-a schimbat. Deși este în chinuri, dar îl vede încă pe Lazar că cineva nu dă 2 bani peste el, cum se spune. Chiar dacă îl vede într-o parte unde Lazar îi merge bine, dar tot îl vede Lazar, săracul, care poate să vină să-mi slujească mie, bogatul. Dar vreau să merg mai departe aici. El cere apă. Și zice, nu zice să-mi aducă un par. Zice să-mi aducă cu vârful deget. Deci, 2-3 picături. Cere 2-3 picături de apă. Ca să fie racorit. Asta ți arată că chinurile erau așa de teribile. Că doar o picătură, 2, l-ar fi racorit. În chinurile lui, ce se numește apetit nu a dispărut. Simte sete. Și setea reprezintă apetitul. Te-ai gândit vreodată la acest lucru? Că când cineva trece dincolo, apetitele, sper că zic bine în limba romană la plural, da? Apetitele lui la plural, adică apetit la plural, da? Că omul are mai multe apetite. Există sete, foame. Sunt unele care sunt, să zic, legitime. Altele deja intrăm în păcat. Dar sunt anumite apetite. Dar te-ai gândit vreodată că un om, când trece dincolo, trece și cu apetitele lui? Cu lucrurile de care era sete sufletul lui când era pe pământ. Când trece dincolo, este sete de același lucru. Te-ai gândit vreodată la asta? Nu, gândește-te un pic la asta. E foarte serios. Într-o zi, când eram student, un coleg m-a pus această. Mi s-a părut ciudat sau chiar o întrebare fără sens, dar apoi, în timp am zis, nu e chiar așa fără sens. El mi-a pus întrebarea următoare, zice, ok, tu zici că în Iisus o să merge în cer. De unde știi că o să-ți placă cerul? Și pe moment zic, asta e o întrebare proastă, adică, cum adică? E cerul, trebuie să-mi placă. Da. Și totuși, în timp, m-am dat seama că, stai un pic, există oameni care nu o să le placă cerul. Dacă aici pe pământ, prezența lui Dumnezeu nu le-a plăcut niciodată. Dacă aici pe pământ, dragoste și armonie ură, au urât aceste lucruri, pe ei chiar dacă, hai să zic, ar fi parașutat în cer, ar fugi de acolo. Nu s-ar simți bine acolo. De ce? Pentru că nu e natura lor, nu e potrivit cu locul acesta. Nu mă crezi? Hai să citesc un text. Psalmul 1 foarte bine cunoscut. Ferice de omul care nu se duce la sfatul celor rei, dar sunt alte versete mai jos care poate nu ne uităm atent.
zice așa, versetul 4, după ce primele 3 versete, la versetul 4 în Psalmul 1 zice așa: Nu tot așa este cu cerei, ci ei sunt ca plava pe care o spulberă vântul. De aceea cerei nu pot ține capul sus în ziua judecății, nici păcătoșii în adunarea celor neprianiți. Stai un pic. Cuvântul spune că păcătoșii nu pot ține, nu pot rezista în adunarea celor neprianiți. De ce? Pentru că este o atmosferă contrară în natura lor. Deci, când stăm să ne gândim, când ne gândim la asta, realizăm că sunt unii oameni, chiar dacă nu știu prin ce cale ar intra în cer, ar pleca de acolo, nu s-ar simți bine acolo. Pe dacă nu a învățat să-și stăpânească apetitele și ești într-un loc unde oamenii își cunosc gândurile, păi nu o să areze să fie acolo. Că vei ști că ăștia îmi cunosc gândurile și gândurile mele sunt nepotrivite. Vei fugi de acolo. Ai. Tot ce încerc să fac e să-ți spun, nu te juca cu dezvoltarea ta spirituală. Nu este un joc. De aceea, de aici Dumnezeu zice să fim transformați, să fim înnoiți, să ne lipim la lucrurile de sus, nu la cele de pe pământ. De ce? Când ajungem acolo suntem confortabili. Când ajungem acolo suntem în mediul nostru. La fel cum îngeri pot pleca din prezența lui Dumnezeu și să tabărească în jurul celor care se închină lui Dumnezeu. De ce? Pentru că celor care se închină lui Dumnezeu, în jurul lor, este o atmosferă similară cu cea din cer. De aceea ei preferă să tabărească lângă cei care se închină lui Dumnezeu. Tot așa, dacă noi aici ne atașăm la lucrurile de sus, când ajungem acolo, nu va trebui să trecem la un centru de recuperare. Nu știu cum să numesc asta. Eu cred că unii nu se poate intra direct. Schimbul de cultură va fi prea violent. Va trebui să fie dus mai întâi la un centru de recuperare, știi? Dar pe unde mă duceți? Nu, tu n-ai cum să intri direct, pentru că mai trebuie să... Știu că consider, cum să zic, imaginar, se face ceea ce îți spun. Ok, nu e nimic, oricum, mai devreme sau mai târziu, trebuie să ajungem acolo, nu? Atunci o să vedem. Dar punctul meu este, hai să luăm în serios dezvoltarea noastră spirituală. Hai să luăm în serios starea sufletului nostru. Hai să nu trăim cu iluzie că pentru că cineva a murit brusc, s-a schimbat. Noi facem asta. Un om trăiește pe pământ, nu este recunoscut. Cum moare, e pus pe perete Sfântul cu tare. Dar când era în viață, nu a fost așa apreciat. Avem această chestie de dacă cineva moare, atunci devine sfânt. Nu? Scriptura cheamă sfinți unii oameni care erau în viață. Ai grijă de sufletul tău.